Realitatea TV a făcut un experiment la câteva terase din capitală. Niciun chelner nu ne-a întrebat dacă vrem sau nu gheață în suc. Ba mai mult, 40% din pahar era de fapt gheață. Chelnerul este obligat să-i schimbe paharul, așa cum dorește consumatorul, cum el este informat în meniu. În meniu se scrie suc, dar nu suc cu gheață. Alte terase, aceeași problemă. Din imagini vedem că dacă scoatem gheața din pahar, ne mai rămâne doar 60% din suc. 40% sunt bani aruncați în vânt. În cazul în care clientul plătește pentru un pahar cu suc 35 de lei, iar 40% din el este plin cu gheață, consumatorul este înșelat de 14 lei. Un pahar de suc cumpărat la terasele din capitală costă între 20 și 60 de lei. Am avut foarte multe cazuri, consumatorii s-au plâns, am ieșit la fața locului, s-au adeverit, persoanele responsabile au fost acționate. Sancțiunile pentru astfel de încălcări sunt minore și efectul nu este deloc vizibil. Spre exemplu, un chelner, dacă nu întreabă clientul cum vrea să-i fie servit sucul și îl duce cu gheață, poate primi o amendă între 1000 și 2000 de lei, iar pentru persoanele juridice amenda este între 2000 și 4000 de lei.